Stroie și Vasilache, aplauze. Da, asta, da, e dedicația băiatului lui Stroie, lui Eugen, domnului Mihai Sarca, cu nespusă emoție pentru marele efort de a păstra în inimile noastre trecutul glorios al teatrului românesc. Această fotografie o am de la actrița, de la Ion Manta, rămasă în arhiva lui de la soție, Emilia Predescu, aici. Absolventă a Conservatorului Regal de Artă Dramatică în anul 1937, colegă cu Ion Aurel Manolescu, cu Ion Gheorghiu, cu Cela Dima, cu Clodi Bertola, cu Sabina Mușatescu și cu Mircea Șeptilici și Emilia Kozachievici. Așa. Aici este Alice Voinescu, profesoara, care a luat pe lângă dumneaei pe o fostă studentă dintr-o generație mai veche, absolventă a anului 1931, Tanci Cocea. Pe verso sunt Clodi Bertola, autografe. Ăsta l-am primit de la actrița Cleopan Cernățeanu. Îl ducem dincolo. În 1940, un fotograf isteț, Matei Retas, a făcut colajul ăsta. Din păcate, n-a scris numele. Eu recunosc vreo 90. Ăsta e original. Eu l-am văzut în casă la Silvia Dumitrescu, la Nicolae Brancomir, la Eugenia Zaharia și probabil mulți au fost care l-au avut. Sau a nu fi? Aceasta e întrebarea. Mai nobil e să duci cu tine rănile, săgețile haine ale soartei, sau piept ținând acestei mări de trude să cazi, sfârșind cu tine și cu toate? Să mori, să dormi, nimic mai mult, și în somn să știi că n-ai bătăile de inimă și miile de spaime ale firii purtate noi din leagă. E un sfârșit cum nu se poate mai ușor. Da, da, să mori, să dormi, să dormi. Sau poate să visezi, dar iată grozăvia. Ce visavă în somnul cel de veci când de pe noi cătușele de lut le-am scuturat? Ah, Ofelia, ah, nimfă, nu uita să pomenești în rugă și de biet sărmanul Hamlet. Dumneavoastră n-ați vrut să deveniți actor? N-aș fi fost bun. În schimb, aș fi fost bun la teatrografie. Dar eu n-am liceu făcut, eu n-am decât 7 clase elementare, cum era pe vremea mea, și 3 profesionale. O felie de viață, sau clipe de viață, ca să folosesc un titlu a unei piese americane, William Saroyan, clipe de viață. Pentru că mi-ar fi plăcut să lucrez în teatru, așa cum am zis, să fiu tot mereu în preajma actorilor,
să-i văd cum răsuflă, cum se chinuie să înveți un rol, cum când greșesc, că mai calcă și ei strâm câteodată. Teatru pe pâine, da, mâncam teatru pe pâine. Unii sunt conștiincioși și învață rolurile și sunt alții care se bazează pe suflări. Mulți zic că nu mai avem actori buni. Într-adevăr, ăia vechi aveau personalitate. Aveau personalitate, nu toți, bineînțeles, dar își creaseră un statut de vedete. Asta e poetul Radu Boureanu, dar și actor, și Nici Atanasiu, mare legionar și mare comunist. Și Gură Spartă. Gură Spartă în sensul că era turnător. Nicolae Brancomir în Paharul cu apă, la Teatrul Național. Didi Teodorescu în spectacolul Maria Baschircef, în 39. Didi Teodorescu și Emil Bota. Deci e interesant și asta, scrisul actriței Didi Teodorescu, în Maria Baschircef cu Emil Bota. Din păcate, astea s-aruncau. Dacă murea și Ion Teodorescu, murise actrița de vreo 8 ani și am ajuns acolo, pe strada Dimitrie Bolintineanu. Zic, ia să intru eu acolo, în blocul ăla. Intru la locatari, găsesc un Teodorescu, Ion Teodorescu. Sun la ușă, zic, numele Didi Teodorescu vă spune ceva? Zice, da, domnule, a fost sora mea, dar a murit. Și domnul s-a dus într-o cameră alăturată și a adus ce a mai găsit pe acolo, sau Constantin Ramadan, mare ieșan, Ion Manta și Marieta Rareș în noaptea regilor, a 12-a noapte. El era și Tobi, ea Maria. Nuci Dumitrescu a fost o actriță la mai multe teatre, asta i-a dat-o cu autograf colegii de teatru Emilia Predescu. A ajuns la mine de la Ion Manta, care a fost bărbatul Emiliei Predescu. Ea ca Ion Manta generică cu Emilia Predescu. I-a cununat Alexandru Giugaru cu una dintre neveste. A avut 8. Conform fiicei lui Giugaru, ea spunea, tata a avut 8 neveste. Velimir Maximilian, autograf, către Teli Barbu. A jucat în spectacol cu Teli Barbu. Ăsta un mare actor de operetă pe vremuri, care în anii 50, 40, 50, la începutul anilor 50, făcea figurație la Teatrul Național. Și Toma Caragiu zicea când îl vedea pe ăsta și pe Lizica Petescu, mare vedetă la Tănace, și ăsta mare vedetă pe vremea lui Leonard, zice, decât ca ăștia mai bine mort. Ion Manolescu, în 1931, acela care primește palmele, un mare succes al lui. Mircea Balaban, într-un spectacol al Teatrului Național, îmi scapă momentan, oferite de doamna Odette Balaban. Odette Balaban era soră cu Arlet Coposu. Ion Manolescu bătrânul și Ion Aurel Manolescu nepotul. Ion Aurel Manolescu este tatăl Ioanei Manolescu Fundin, care mi-a pus la dispoziție pozele din arhiva familiei. Marieta Rareș, Marcel Giunghi, Didi Teodorescu mireasă. Sabina Mușatescu, o poză dăruită mie de ea. Asta e poza care i-am oferit-o lui Codrescu. Ăsta e Aurel Ghicescu, Maria Ghicescu și Constantin Ramadan în 1931 la Slănic, Moldova.
M-am născut în 1943, pe 25 noiembrie, la 4:20 dimineața. Deci sunt săgetător. Întâmplarea a făcut să mă nasc la Garafa, fostul județ Purna, pentru că tăticul lucra acolo atunci. Tatăl meu având serviciu ca țiganul cu cotul, azi aici, mâine în Focșani, până când am avut eu 7 ani, am făcut vârsta școlii. Mama fiind născută aici. Am copilărit aici cu bunica maternă. Pe bunic l-am prins, dar nu-l țin minte, că am murit în 47, eram prea mic. În 1957 am terminat școala elementară, cum era pe vremea mea, și s-a pus problema unde merg mai departe. Vreau să merg la liceu. Tăticul fiind muncitor și cum se punea atunci accent pe muncitor, era și imnul țării care zicea în frunte mereu muncitorul, mă rog, zdrobite cătușe, în urmă rămân, în frunte mereu muncitorul, dar numai muncitorul nu era în frunte. Astea 3 poze sunt din spectacolul Mușcata din fereastră, pus în stagiunea 38-39 la Teatru Muncă și Voie Bună. Ion Manta, Juju Pavelescu, Alexandru Giugaru, Emilia Predescu, Maria Sandu, Gustav Valentin. Asta e Juju Pavelescu și Emilia Predescu și Ion Manta în rolul părintelui Udriș din același spectacol, Ion Manta și Alexandru Giugaru în același spectacol al Teatrului Muncă și Voie Bună din stagiunea 38-39. Iar în anul școlar 57-58 s-au reînființat școlile de arte și meserii, așa cum fusese școala asta odată. Așa voiam eu atunci, să fiu lăcătuș, să fiu plin de ulei, murdar. În mintea mea de 14 ani asta visam, să fiu mereu murdar ca tractoriștii. Și m-au repartizat la tâmplărie de mobilă. George Calboreanu, aici, în 2 poze. Aici este în tinerețe de Max Halbe, se făcuse un film nemțesc după piesa asta și imediat s-a pus și la Teatrul Național în 41 și rolul unui preot a fost jucat de George Calboreanu. Asta aici este în 1937 în rolul Napoleon Bonaparte în Madame Saint-Jean, partener al Marioarei Zimnicianu. Aristide Demetriade, Sereda Sorbul, fiica dramaturgului Mihail Sorbul, un autograf către Ion Manta. Agata Bărsescu, singura actriță de altă origine care a jucat la Burgtheater, la Viena, și a primit de la împăratul Franz Josef titlul de actriță imperială. Era născută în București, dar a murit la Iași. Rămân repetent. Ei, dacă am rămas repetent, mama zice, băiete, dacă nu-ți place școala, te duc la tătică tu. Tăticul era atunci la Hunedoara. M-a angajat acolo pe șantier, se lucra la Blooming, viitorul laminor de 650 de milimetri. Și în timpul ăla se filma Aproape de soare, un film al lui Savel Șteopol în care rolurile principale erau jucate de Florin Piersic și Vasilica Tastaman, Grigore Vasiliu Belic, Tomazian, mă rog. După aia am ajuns la o școală de ucenici în Bocșa, un orășel între Reșița și Timișoara. Bineînțeles că între timp am mers la filme și am devenit pasionat de filme, dar înainte de a ajunge în Bocșa, am fost la Hunedoara și acolo am văzut un film, Lady Hamilton se numea, și m-am îndrăgostit de actrița care juca pe Lady Hamilton, Vivien Leigh, care mai târziu a fost, de fapt, fusese Scarlett O'Hara în Pe aripile vântului, pentru că Lady Hamilton i-a făcut un an după ăla, dar eu l-am văzut când s-a dat în România. Și m-am îndrăgostit de chipul acelei actrice, a fost idealul meu de frumusețe feminină. În Bocșa veneau trupe teatrale, teatrul din Reșița și teatrul din Timișoara veneau cu orice spectacol. Dar veneau alte teatre, teatrul din Arad, teatrul din Oradea, teatrul din Baia Mare, din Muntenia, teatrul din Pitești, teatrul Giulești, Naționalul sau Bulandra, mai rărut. Tot la Bocșa aveam o cunoștință. Un băiat era elev la liceu, Vasile Spor al chema, iubitor de muzică, ascultam Europa Liberă, nu ajunsese la Europa Liberă Cornel Chiriac, era o fată, Mioara Stambolgiu. I-am scris, dacă vreți să scrieți pe adresa cutare.
Mioara Stambolgiu, pe o, nu știu cât box, nu știu, nu mai țin minte cât, New York. Și ea transmitea program prin Radio Europa Liberă prin München. Eu am cerut muzică cu Elvis Presley, zic că e preferatul meu și într-o zi, în 65 sau 66, nu mai țin minte, eu n-am ascultat emisiunea, din păcate, în schimb a ascultat-o tata, Dumnezeu să-l ierte, și un prieten din box, a fost coleg de școală profesională, Stich Adalbert, se numea Beluș. Și a doua zi dimineață, Beluș vine la mine, la secția unde lucram eu: Mihai, aseară a fost program la Europa Liberă, te-a pomenit pe tine, ți-a urat multă sănătate, cin, clinchet, șampanie turnat în pahar, cum s-auzea acolo, și lucruri de astea, și multă muzică Elvis Presley. Și a doua zi, bineînțeles că m-am dus pe la 11, m-a chemat și la comitetul UTC, Auzinei Bocșa, și după aia m-a dus la Reșița, la comitetul raional. M-au prelucrat acolo, că de unde o cunosc, zic, nu o cunosc de nicăieri, am auzit la radio, am ascultat Europa Liberă, am auzit că îmi place muzica, vreau să ascult muzică, și am spus că îmi place Elvis Presley. În anii ăia am avut parte, să zicem, de o mică ieșire din cenușiul României populare. Ion Manta, marinarul Matt Burke din Ana Christie, la teatrul nostru, marele Romald Bulfinski, Sir Falstaff, cu cele două doamne din Nevestele Vesele din Windsor, Fifi Mihailovici și Maria Voluntaru, Victoria Mierlescu și Maria Voluntaru în Arleziana, jucat în 46 la Teatrul Național. Îmi zicea Maria, dar mi-a spus și doamna Mierlescu că a jucat până în luna 8-a gravidă. În 47, în februarie, a născut băiatul, Andrei Cătălin Băleanu, care a făcut regie de film, a fost bine cotat la început, dar mâncătoria din Uniunea Cineaștilor l-a făcut să nu i-au dat comenzi și să lâncezească. A pierdut casa părintească, mă rog, era un apartament la bloc. Pe Facebook am întâlnit odată, dacă cineva îl cunoaște pe omul străzii care doarme într-una din acele intrări de la sala palatului cu un câine, nu știu ce rasă după el. Ăla este fostul regizor de film, băiatul actriței Victoria Mierlescu, deși era căzut în partea asta a depresiei, vorbea 2-3 limbi străine, era curat, îngrijit, deși dormea acolo unde dormea, nu știu ce s-a mai întâmplat cu el. De la Bocșa am ajuns și în Râmnicu Sărat, murise taică-miu în 69 și mama zice, hai acasă. Și am stat înscris aici la forțe de muncă, nu să ivea ocazie, până în 72, când mi-a dat o repartiție la IMUC București. Și eu cu repartiția de la forțele de muncă Râmnicu Sărat în buzunar, băteam pe la porțile teatrelor. Cunoscându-l pe Emeli Șefă din Banat, mă duc la el, la teatru. Îi zic despre ce-i vorba, zice, cine sunt eu? Sunt un biet actor, partidul dirigează totul. Zice, încearcă la meșter, la Liviu Ciulei. Așa zic, dar nu-l cunosc. Zice, du-te că la oamenii de artă nu te duci cu căciula în mâini, ca la ăștia de la partid. Ne-am urcat la etaj avea birou, tabloul cu fosta directoare Lucia Stuza Bulanda trona acolo, a comandat 2 cafele și am stat vreo oră și ceva de vorbă. Zice, în teatru nu se fac angajări decât bucureșteni sau dacă sunt din provincie să nu le ceară locuință. Ciulei m-a recomandat să mă duc la Beligan. M-am dus la Beligan, de unde la Ciulei am stat la Taclale o oră și la 2 cafele și am vorbit câte în lună și în stele. La Radu Beligan a ajuns după Octavian Cotescu. În fața liftului era Octavian Cotescu. Șansa mea a fost că între etajul 1 și etajul 2 s-a luat curentul. Era epoca aia în care se lua curentul
de nu știu câte ori pe zi. Pe el chema de acasă Coteț. S-a devenit Cotescu între timp. Era un regizor, Panait Cotescu, regizor de teatru în anii 30, pe urmă a ajuns regizor pe la operă. Și a schimbat numele că nu suna bine. Cred că doamna Bulanda i-a sugerat ideea și scria numele cu 2 de T. Am vorbit despre doamna Bulanda, despre Ion Manta, fost colegi de teatru. La Beligan, pe deosebire de Ciulei, refuz total. Angajările le face tovarășul Bergman. Eu mă ocup de partea artistică. Oricum nu se poate, pentru că trebuie să ai buletin de București și să ai locuință în București. Când am început să fac vizitele astea la actori în vârstă care mai trăiau, dar nu mai jucau pentru autografe, că zic ce-ar fi să le cer autografe. Am luat-o așa, am luat cartea de telefon. Anca, Marieta Anca, am găsit-o pe Marieta Anca. Brancomir, Buzescu, figurau. Unii m-au primit, alții nu m-au primit. Aici este Ecaterina Nițulescu Șahighian, Valeriu Valentineanu, Ion Manu, Aura Buzescu, Marioara Voiculescu, Cleo Pancernățeanu, de la dumneaei am acest tablou, George Calboreanu, Nicolae Brancomir, Marieta Deculescu, Nichi Atanasiu, Marieta Sadova, Elvira Godeanu, Costache Antoniu, Sorana Țopa. Sorana Țopa, știți, povestea a fost o actriță, o mare actriță. A început la Iași și pe urmă a ajuns la București și a întrerupt cariera forțat de către comuniști, pentru că ea n-a vrut să joace rolul cu basmale și cu pufoaică, dar nu numai ea și-a întrerupt atunci cariera, încă 3, 4, 5 actrițe mari ale Teatrului Național. Marioara Voiculescu, Marioara Zimnicianu, Cleo Pancernățeanu. Domnul Brancomir îmi vorbise la modul cel mai elogios, iar doamna Migri tocmai îmi spusese, caut-o. Țopa este o persoană foarte interesantă. Eleva Conservatorului Dramatic din Iași, la clasa profesorului State Dragomir, mirajul Bucureștilor avea să exercite și asupra ei, ca și asupra multor actori din provincie, o chemare irezistibilă. Iată deci în București, unde va juca în premieră la Teatrul Regina Maria piesa lui George Mihail Zanfirescu, Domnișoara Anastasia, în care a fost o Anastasie de neuitat pentru toți cei care au văzut-o. Este angajată a Naționalului Bucureștean, unde va avea de luptat cu Maria Filoti, cu Marioara Voiculescu, cu Marioara Zimnicianu, Agepsina Macri, Aura Buzescu. Să te impui cu astfel de rivale nu era la îndemâna multor actrice, dar înainte de toate a fost un om de o verticalitate morală deosebită, având de furcă cu legionarii, cu comuniștii, chiar cu regele Carol al II-lea, Sorana Țopa fiind singura persoană dintre artiști care a refuzat să depună jurământul de credință pe noua Constituție carlistă din 1938. Alături de colegele ei eșence, Gina Sandi, Ana Luca și Angela Luncescu, toate venite în București, făcea parte din tagma actrițelor intelectuale scriind versuri și teatru. Iată-mă la ușa apartamentului doamnei Sorana Țopa, dea până amintiri despre Iașul începutului în teatru, despre poetul și profesorul Mihai Cordeanu, care i-a fost mentor spiritual, Aglaie Pruteanu, Agata Bârsescu. N-am stat mult. În caiet mi-a scris următoare: copilule, ce pot eu să-ți scriu decât că aș dori ca această scurtă întâlnire să-ți amintească de o bătrână ce n-a dorit alt renume în viață decât să fie un om întreg. Asta îți doresc și matale. O piesă care m-a marcat, uitați programul ăla de ziar, au pus Cătușe Florilor. S-a jucat după Revoluție la Teatrul Odeon. Un spectacol zguduitor, o montare excepțională, aș zice, Alexander Hausvater, o regie cum n-am mai văzut. Multe spectacole m-au marcat. Zbor deasupra unui cuib de cuci la Național, Elizabeta I, ăsta de care am vorbit, l-am văzut de 86 de ori. Elizabeta I, de Paul Foster, montat la Teatrul Bulanda,
de către Liviu Ciulei. După un timp de Paul Foster, autor, auzise de marele succes de care se bucura piesa lui la București și a venit să vadă succesul. Au fost prezentați de Ion Caramitru. De data asta ne bucurăm de prezența autorului Paul Foster, care e acolo în loja cutare cu Liviu Ciulei. S-au sculat în picioare amândoi, sala, bineînțeles, a izbucnit în aplauze. Piesa nu era o mare piesă, că de-aia zic că și autorul s-a mirat de succesul ăsta. Avea 13 actori, 12 actori jucau diferite roluri. Un singur actor apărea doar în actul 2, avea doar un singur rol și acela era Toma Caragiu și juca rolul unui bancher. Așa se și prezenta când apărea în scenă, zice, cine sunt eu? Cine sunt eu? Cu accentul ușor evreiesc. Eu sunt Lazarus Tucher și țin bani în casa de fer, pentru că așa m-a învățat mamer. Erau mai mulți bărbați și 3 femei. Clodi Bertola, Gina Patichi, Irina Petrescu. Dumnezeu să ierte că toți s-au dus. La Elizabeta I învățasem replicile, le ziceam odată cu actorii. Îmi plac regizorii care nu vor să-ți arate ei, ci jocul actorului și trama să fie pe primul loc, actorul și povestea. De la un timp încoace, regizorii cred că ei sunt Dumnezeu pe pământ. Nu știu dacă sunt Dumnezeu, exact cum actorii tineri, pentru că n-au mai învățat la școala de teatru asta plină de doctori, despre trecutul teatrului românesc, despre înaintași. Nu-i mai învață nimeni. Cela Marion, Didi Teodorescu, Ion Finteșteanu, Maria Voluntaru, George Vraca, Sonia Cluceru, Ion Ulmeni, Victoria Mierlescu, Eugenia Zaharia, Fifi Mihailovici, Al Critico, Lili Carandino. Lili Carandino locuia cu sora ei, Florica Gușeilă, după ce a venit din pușcărie, soțul încă era în pușcărie, locuia acolo, în blocul din Spiru Haret, 16, și ajung în blocul așa, sunt la ușa doamnei Lili Carandino. Apare în față o doamnă rasată, cu mâinile tremurânde. M-a întrebat ce fac, cu ce mă ocup și zice, cu plăcere îi dau iscălitura mea lui Mihai Sarca, muncitor tot în domeniul artei. Lili Carandino. Și am spus că lucrez la arta populară. Teli Barbu Militaru. Domnule Mihai Sarca, îți mulțumesc din inimă că m-ați făcut să-mi amintesc că am fost odată și eu artistă. Actrița Teli Barbu, Dumnezeu să o ierte, nevasta lui Vasile Militaru. Vasile Militaru a fost arestat, a murit în pușcărie la Ocnele Mari. Le-au naționalizat casa de pe aviator Zorileanu, casă făcută din banii lui, de poet, scriitor și a ei de actriță. Și a murit Teli Barbu săraca în 97, ar fi vrut să pună mâna din nou pe casă, dar locuia în ea printre alți potentați, Emanuel Valeriu. Chiar în perioada aia când se restructura Institutul de Teatru, fostul conservator regal de artă dramatică devenea Institut de Teatru și au epurat niște actori care erau profesori. L-au dat afară pe Ion Manolescu, pe Marioara Voiculescu, pe Aurel Ghicescu, pe Aura Buzescu, pe Alice Voinescu, afară cu voi burghezilor. Și au pus pe Marcel Breslașu,
pe Dinu Negreanu, au pus profesori alții care au acceptat, printre cei care au acceptat a fost și Gheorghe Storin, mare actor, monument de actorie, dar ca profesor, ioc, n-avea talent la așa. Roma Caragiu, Dumnezeu să-l ierte, nu numai el, toți studenții îl poreclise mutu, pentru că venea la ore, deschidea catalogul, făcea prezența și pe urmă îl lua pe Benedict de Abija, un moldovean care a făcut, era cam gură spartă și a făcut pușcărie în anii comunismului, dar îl lua pe Benedict de Abija pentru că la amândoi le plăcea vinul și băteau crâșmele. Lucia Sturza Bulandra vine la teatru și la teatru municipal unde era directoare și povestea de Ghiță Dej. Ghiță Dej îmi satisface orice capriciu. Ce vreau să-i cer, îi cer. Și uite, se duce la Moscova și Benedict de Abija zice, de ce nu-mi spuneți, doamnă, să ne dea Moscova, să ne dea Basarabia? Dacă tot poate să facă atâtea pentru dumneavoastră. Și pentru asta ciripitorii gata și l-au băgat la... Bine, el și așa avea gura spartă și oriunde vorbea, ce-i venea prin minte, ca și Ion Iancovescu, ca și alții care au avut de suferit de regimul ăla de tristă amintire. Pop Marțian, Valentina Crețoiu și Șerban Tasian, cântăreți la operă, viitori deținuți politici. Erau căsătoriți și Alta Florescu se îndrăgostise de Șerban Tasian și ăsta nu o băga în seamă și atunci a turnat la securitate. Mare cântăreață soprană, dar uite, ca om a fost Romald Bulfinski, ăsta e George Demetru, ăsta e Ion Livescu, Ion Talianu, Alexandru Giugaru, Mitică Iordănescu Bruno. Pe Iordănescu Bruno îl chema Dumitru și în cronicile vremii este trecut de Iordănescu Bruno sau me Iordănescu Bruno. Și deștepția pe Cinemagia îl fac Ștefan Iordănescu. Iar Ștefan Iordănescu a fost un actor, a ajuns artist emerit, are un băiat la Timișoara, tot Ștefan Iordănescu îl cheamă și nu face, e băiat deștept, nu face sesizarea, mă. Ștefan Iordănescu a fost unul și me Iordănescu Bruno a fost altul. În fine, o chestie care îi privește pe alții, dar pe mine mă doare. Velimir Maximilian, Ionel Țăranu, Maria Mohor, Maria Filoti, Lucia Sturza Bulandra, Toni Bulandra, George Groner, Ion Aurel Manolescu, tatăl Ioanei Manolescu Fundin și asta era soția, Elvira Petreanu, mama Ioanei Manolescu, Fori Eterle, Tanci Cocea, Eugenia Popovici, Timică și soția lui, Silvia Dumitrescu Timică. Piu Mironescu l-am mai numit odată, Grigore Vasiliu Birlic, H. Nicolaide, Nicolae Gărdescu, Angela Mateescu a fost nevasta lui Birlic, Dina Cocea, Mircea Șeptilici, asta e Cornelia Teodosiu, ăsta e Ion Dacian, ăsta e Nae Roman, Jules Cazaban, Mia Apostolescu, Constantin Tănase și Elena Burmaz. Povesteam ieri sau alaltăieri de Constantin Codrescu și un tânăr actor, Dan Bordeanu, că nu l-am numit ieri, am zis un tânăr actor. Și când am oferit poza cu Ghicescu și Ramadan, Codrescu știa că i-a fost profesor, că i-am și spus așa. Dar băiatul ăsta să uite ce el zice, Aurel Ghicescu a fost mare, n-am auzit de el. Ia ca produs din asta în ultimii ani. Marcel Gingulescu cu o însemnare către mine mi-a pus la dispoziție mai multe poze, pe asta doar a semnat. Emilia Predescu, nevasta lui Ion Manta, poză de vedetă. Asta e Maria Voluntar, în rolul Vetei din Noaptea Furtunoasă. Vasile Vasilache, Titi Botez, Maria Tănase, Aurel Munteanu, cam ăștia sunt cei pe care îi cunosc eu. Ăsta e Marele G. Timică, numele lui era de acasă botezat Dumitru. Dumitru Georgescu,
El a fost copil de trup, a fost băiat sărac, nu i-a plăcut școala, a dat numai 3 clase. Pe urmă, când s-a mărit, s-a dus în București și a bătut la toate ușile unde putea să găsească ceva de lucru ca să trăiască. Îl trimiteau colo, unde aveau nevoie și într-o seară la grădina Ambasadori a întârziat un actor. De fapt, n-a venit deloc. Trebuia să joace un rol, un moș de 80 de ani și el avea 18-19 ani. A avut și aplauze. Agnia Bogoslava vorbește despre el și zice era un actor care putea să joace savanți, profesori universitari, miniștri, cu o morgă excelentă. Să-ți ajungă până suflet, să se stingă ocolul. Eu am văzut-o de 3 ori pe doamna Timică plângând pur și simplu. Mamă, fetele și băieții ăștia tineri nu știu că pe Timică nu-l chema Gheorghe Furtuna. La Comedia, actualul Teatru Odeon, era condus atunci de Sica Alexandrescu. Ăsta e Vasile Lăzărescu. Ăsta e regizorul Ivan Dubrovin, ăsta e Ion Manta, din colegii care am, asta e Tamara Vasilache, asta e Eliza Petrechescu. Eliza Petrechescu, pe care am admirat-o din toată ființa mea, ca stil de joc, asta e Ana Luca, ăsta e Ștefan Ciubotărașu, asta e Nina Diaconescu și ăsta e George Măruță. Juju Pavelescu este fiica Natalicei Pavelescu, celebra actriță care a fost interpret în primul spectacol al lui Tănase când a înființat trupa Cărăbuși. Asta București, fetițe nostime născocești. Eu mărturisesc, după femei nu mă prăpădesc. Vai ce năsăfleți, au portat un sacor ce vreți. Îți știu ce vreți, mă uit cu dispreț, că nu-s iubăreț. Dacă eu aș încerca, Asta e altceva, aș da lângă dumneata. e asta e altceva. Dacă ți-aș da nițelte și m-aș face cămăruțe, nițeluși în sine așa. E asta e Când am arătat lui Juju Pavelescu albumul ăsta, mi-a semnat aici. Și zice, îmi dați voie să mă uit până el? Și zic, da, vă rog. Și s-a uitat, a luat-o de la început și când a ajuns aici, s-a oprit. Zice, aoleo, mi-a stricat ziua când am văzut-o pe asta, pe Silvia Dumitrescu Timică. Natalița Pavelescu trăia cu Timică și a avut o fată pe asta. Și-au botezat-o Virginia Georgescu, deci a recunoscut-o Timică. Deși avea un apartament cu 3 camere, rămânând singură, n-a avut copii, rămânând singură după moartea soțului, i-a băgat colocatari, țigani. I-am făcut vreo 5-6 vizite. A fost una dintre casele care erau pline de amintiri. Dar când am intrat în camera ei, pentru că restul apartamentului era comun, bucătăria, baia erau comune, iar pe coridor de 2 ori am găsit răhăcei de puradei și se jena și vă dați seama că era un chin pentru ea, o femeie care avea o anumită formație, o anumită cultură, să stea cu ea acolo. Și când a murit, cred că i-au luat spațiu și camera ei și arhiva ei s-a ales praful de ea. Am corespondat cu Liliana Tomescu și aici vorbește Liliana Tomescu despre profesori. Ajunge la Nicolae Bălțățeanu. Târziu, acum recent, aflu de la Mihai Sarca o enciclopedie vie a teatrului românesc, că pe umbra lui o chema Dobre Ene. M-am bucurat să-i aflu numele. Era un actor de roluri
al 27-lea, să zicem. Dar se împrietenise cu Bălțățean. Bălțățean a fost actor monumental. Mă bucur că sunt și aici nominalizat. Este aproape un miracol că am dat tocmai peste dumneavoastră. Cum ați spus? Nu îndrăzneam să spun. Întâmplare fericită, nu? Vă rog. Mulțumesc. Mulțumesc frumos. Nineta Gusti a ajuns în faza de agricultureasă datorită marii ei dragoste pentru flori și verdețuri cu care ar trebui să se bucure toți oamenii, fără a mai căuta liniștea sufletească prin alte sfere. Era un om dintr-o bucată. Zice, Mihai, eu am iubit în draci, a fost 15 ani măritată cu Radu Beligan. A iubit tot ce a prins și zice, când era la teatru din Sărindar, Beate Fredanov, când intra la mine în cabină, zice, Nineta, la tine în cabină miroase mereu a dragoste. Asta e Mari Teodorescu, n-a fost arestată, în schimb a fost arestat soțul ei, Traian Popescu Tracipone, ofițer regal și șeful oficiului cinematografic al armatei. El a făcut pușcărie destul de lungă și ea, tânără vedetă a Teatrului Municipal. După 1947, Beate Fredanov fiind director adjunct al Teatrului Municipal, că a luat-o Lucia Stuza-Bulanda pe ea și pe Jules Cazaban director adjunct. Ea a făcut zile fripte lui Mari Teodorescu și a îndepărtat-o, ușor a îndepărtat-o din teatru. În amintirea zilelor frumoase la lumina rampei, Elisabeta Hencia era nepoata pictorului Sava Hencia și a fost botezată de principesa Elisabeta, fiica regelui Ferdinand și a reginei Maria, prima fiică. Mulți din teatru o considerau mai bătrână decât era în realitate, pentru că, tu ai fost botezată de regina Elisabeta. Nu, a fost botezată de principesa Elisabeta, care a ajuns regină a Greciei, căsătorită cu George al II-lea, regele Greciei. Marieta Deculescu a făcut parte din plutonul la 65, care au fost pensionate forțat. Tanci Cocea, Marieta Deculescu, Marieta Anca, Tanci Căpățână. A debutat în teatru muzical, a fost căsătorită cu Vasile Vasilache și Vasile Vasilache a murit atunci la bombardament și după ce a murit Vasilache s-a căsătorit cu Mircea Șeptilici. În 47 Mircea Șeptilici a fost arestat în grupul Tămădău. Am impresia că și Tanci Căpățână. De fapt nu am impresia, că era și ea acolo în grupul ăla de fugari, ca și Lili Carandino. Și i-a arestat pe amândoi. L-am cunoscut și pe Carandino. Credea că securist. Nu știam cum arată, nu-l văzusem niciodată. Știam doar că trebuie să fie bătrân și că în tinerețe avea părul roșu. Apare cu pălăria în mână, cu o mână la spate, așa, mergea încet, agale, se gândea la ceva. Zic, ăsta este. Zice, bată-te să te bată, ce mai speriat. Domnule, am făcut 18 ani de pușcărie și uite așa, în 2 minute, cât a durat până am intrat în lift și ne-am urcat sus la etajul 3 și pe urmă și-a început să plângă. Mă uitam la dumnealui, se rostogoleau niște lacrimi, parcă le simțeam eu fierbințeala pe obrajii lui bătrâni. Celula de la etaj în care fusese mutat permitea supravegherea mișcărilor din curte, dar mai puțin ușura munca de recunoaștere. Mare înfumirarea când într-o bună zi, pe un maldăr de cărămizi am zărit, stând mândru și cocoțat, un superb vultur. Semăna cu Iancovescu, plimbându-se în ragălan pe calea victoriei. Dar ce căta vulturul în închisoare? Mi-am dat seama că rănit de glonț se prăbușise. Gardienii, după ce îl legaseră, își băteau joc de el. Vulturul avea aerul că își suportă cu dispreț și cu resemnare destinul. Înjurat și lovit cu pietre, nu crâcnea. Se dovedea astfel mai presus de mulți generali, capabil de orice josnicie în schimbul unui supliment de terci.
Ion Iancovescu, un mare actor, o gură slobodă. În 1949 era la Atene Palat, la o masă în care era cu doi oameni de teatru. Un cronicar, nu îmi scapă numele, al doilea era emulul lui Ion Iancovescu și l-a copiat pe Ion Iancovescu ca stil de interpretare Radu Beligan. Și vine un ziarist de la Scânteia, povestește Gabi Micailescu asta, mare impresar de teatru. Ați auzit, în Uniunea Sovietică în curând pâinea va fi gratis. Dar Ion Iancovescu zice, da, dar cu ce preț? Și a doua zi Ion Iancovescu era la pușcărie. Cine îl turnase? Radu Beligan. În 1956 sau 57 a avut o premieră, Blestematele fantome, a lui Eduardo De Filippo. Era machiat, pregătit, aștepta clipa să intre în scenă și un personaj din teatru intră în cabină la Iancovescu, zice, îi sala țeapănă, nu mai ai loc să arunci un ac. Este și tovarășul Beligan în sală. Tovarășul Beligan era încă din anii ăia, înscris bine, cred că era înscris în Partidul Comunist din 45, dar a început să fie membru în Marea Adunare Națională, încă de pe atunci. El, Dina Cocea, Irina Răchițeanu au fost membri în anii 50 în Marea Adunare Națională și pe urmă mai târziu alții, Albulescu, Silviu Stănculescu, în fine. Și zice, este și tovarășul Beligan în sală, stă în picioare. Și Iancovescu zice, în picioare? Ăla în genunchi ar trebui să stea când joc eu. Am vorbit de o mare actriță a neamului, Filia d'Arte. Bunica a fost Maria Ciucurescu. Maria Ciucurescu s-a căsătorit la 16 ani cu un conte polonez, Cinski. Și a avut o fată, Marioara, care cu timpul a devenit tot actriță, mare actriță de operetă, cântăreață. Și asta s-a căsătorit cu un actor la început, Avram Nicolau, care a făcut puțin teatru, dar s-a apucat de politică și conducător de teatre. Și împreună au avut o fată, au botezat-o Migri Avram Nicolau. A fost mare actriță a teatrului la început la Teatrul Național, anii 40, și pe urmă, după 48, a intrat în trupa Teatrului Armatei, devenind notara. A fost căsătorită cu Toni Buiacici, îmi spusese actrița Fifi Mihailovici, fostă nevasta lui Finteșteanu, zice, locuiește aici aproape, pe Eminescu. În momentul când am ajuns la poartă, și zic, doamna Migri, Avram Nicolau, nu știam cine-i domnul. Am aflat ulterior că e Toni Buiacici, soțul doamnei. Zic, vreau un autograf de la dumneavoastră. Se uită așa la mine, o văzusem în câteva spectacole, că încă a jucat până chiar după Revoluție și a făcut o trupă pe care a intitulat-o, trupă particulară, pe care a intitulat-o George Vraca. Bun, dar întâlnirea cu Elvira Godeanu... Mă duc la Mihai Berechet. Zice, n-ai ajuns la Elvira? Zic, nu, am ajuns, dar nu m-a primit. Zice, lasă că îi dau telefon. A dat telefon, de 3 ori am fost la ea. Prima dată am sunat, am vorbit cu ea
prin ușă, dar nu m-a primit. A doua oară nu era acasă, iar a treia oară zice, a, dumneata ai proptele. Eu sunt bătrână, nu mai dau autografe, nu mai joc, m-am retras, am murit și soțul meu, Emil Prager, dar am stat circa o jumătate de oră în prezența dumneaei, la o măsuță lângă hol. Era bustul ei făcut de Milița Petrașcu în bronz, o fi la muzeu acum sau o fi la Teatru Elvira Godeanu la Târgu Jiu. Am văzut-o în realitate în 77, în februarie 77, când a murit Marcel Angelescu. Când am fost eu, l-am văzut pe Marcel pe catafalc, făceau de gardă Aura Buzescu, Elvira Godeanu, Maria Voluntaru și îmi scapă numele acum. Odată am fost la Toma Caragiu, m-am dus să-l trag de mânecă să merg la premiera filmului Tatăl Risipitor. Era la Scala. Îmi deschide un fel de majordom. Zice, domnul Caragiu e la duș. Și zice, poftiți înăuntru. La o măsuță mică, foarte întunecoasă, deci lumină foarte puțină, un domn sorbea o cafea. La un moment dat, domnul de lângă mine zice, dumneavoastră lucrați în televiziune? Zic, nu, dar i-am recunoscut glasul. Și mă uit la el, era Jean Constantin. Zic, nu, sunt un admirator, nu știu ce, și vreau să merg la spectacolul de gala, la Tatăl Risipitor. Dar zice, Toma merge cu mine la radio. În aceeași zi, era lunea, sala de festivități radio din Nuferilor organiza un spectacol de varietăți, la care era invitat și Toma Caragiu și Jean Constantin. Eu știam de spectacolul de varietăți de acolo, dar în Tatăl Risipitor, Toma era rolul principal. Chiar Tatăl Risipitor. Și mă gândeam că se duce la premiera de gală. Iese Toma din... Zice, ce-i cu tine? Uite așa, vreau să merg la premieră. Zice, dă-i în pizda mamilor cu filmul lor cu tot. Scenariul al lui Eugen Barbu, în care era vorba de un tată care pierde 3 fii în război. Mă rog, unul vine mutilat și zice, eu merg la radio cu Jenică, acolo vine lumea să ne vadă, plătește bilet să ne vadă pe noi. Și am mai tras odată în jurătura. Și zice, lasă că te descurci tu.
Nicu Brancomir locuia în cartierul Gării de Nord, în casa părintească construită de tatăl lui, care a fost șeful Gării de Nord. L-am văzut în câteva piese de teatru în anii din urmă și știam despre gloria lui teatrală, mai ales l-auzeam la radio, la microfon, avea un glas care trecea dincolo de așa. Și locuia la curte. Casa era construită de tatăl lui Nicolae Brancomir, care se numea Nicolae Turculeț și avea două litere îngemănate, un N și un T. Când am văzut monograma aia acolo, teatru, m-am gândit la Teatrul Național, iar când am intrat înăuntru, chiar așa am și scris undeva despre asta, zic, când am intrat înăuntru, chiar eram într-un sanctuar. Să trăiesc, maestre, nu știu ce, zic, sunt de la Râmnicu Săratu, vreau un autograf de la poartă, zice, da, cu dragă inimă. Și arăt caietul, se uită prin el, după aia mi-a semnat, mai târziu mi-a semnat și după ce mi-a semnat, strigă pe soție. A venit și doamna Lucia Brancomir, s-a uitat prin așa, a mai stat un pic de vorbă și după aia zic, hai, poftiți în casă. Am poftit în casă și am intrat într-un veritabil altar cu documente teatrale, fotografii cu autograf. Mama lui Brancomir în tinerețe fusese spectatoare de teatru și avea programe de teatru și documente dinaintea lui, de la Notara, de la Aristița Romanescu, de la Grigore Manolescu și marea pleiadă dinainte. Și s-a ales praful și de colecția Brancomir, pentru că după ce a murit Brancomir, ei erau în perioada aia, când m-am dus eu la ei, zona aia Buzești trebuia să fie demolată, pentru că se hotărâse atunci marea șosea București-Târgoviște, să lege cele două, fosta capitală Târgoviște cu Bucureștiul, și stăteau cu bagajele făcute până când anunța securitatea, mâine vă demolăm, mâine plecați. Și aveau locul la cimitirul Sfânta Vineri. Acolo erau părinții lui și erau înmărmuriți că și peste cimitirul Sfânta Vineri trebuia să treacă șoseaua aia și trebuia să-și mute și morții de acolo. În fine, și m-am dus de multe ori după aia la domnul Brancomir, că era aproape de Gara de Nord, și stăteam câte o jumătate de oră, o oră, 2-3 ore, stăteam la taclale. Iar în perioada anilor 80, în care la Râmnicu Sărat și nu numai la Râmnicu Sărat nu se găsea pâine, ne dădea pâinea pe cartelă, iar mie, că locuiam la țară, chiar dacă locuiam în oraș, nu-mi dădea, n-aveam voie să mâncăm pâine, numai cei din oraș primeau pâine. Aia care locuiam la țară umblam ca nebunii, dintr-un capăt în altul al orașului să facem rost de pâine. De multe ori am mers doamna Brancomir cu mine și îmi cumpăra și dumnea ei 2 pâini. Nu întreba, nici pe mine nu mă întreba de buletin, pentru că arătam nu a bucureștean, dar oricum a cât de cât orășean, eram îmbrăcat altfel. Dar ăia care erau îmbrăcați de-a dreptul țărănești, din ochii îi vedea, zice, mata, de ce stai la rând? La Nicolae Brancomir și la Victoria Merlescu am făcut treaba asta, Dumnezeu să ierte pe amândoi. Marieta Anca locuia în același bloc în care a locuit Lili Carandino, Spiru Hadeș 16. Făcea parte dintr-o mare familie ardelenească, unchiul ei era Ilie Lazar, mare țărănist, iar tatăl ei fusese un mare medic la Satul Mare, era cunoscut în zona Satul Mare, Oradea. Familia Anca, familie născută în Mănășturi, Copalnic Mănășturi. Da, la cinematograf. De-abia începuse filmul, pentru că vreo 20 de minute a fost vizita tovarășului Ceaușescu, nu știu care țară africană. Începuse filmul și a început cu tremurul. Ne-am dus un pic mai încolo la piața Cogălnicianu. Acolo am văzut-o pe actrița Ileana Predescu, văzusem spectacolul la premieră, se juca la Teatru Bulanda, se juca Receala. Și Ileana Predescu juca un rol în spectacol și avea o anumită costumație și în scenă trebuia să fie desculță. Așa fugise, în costumul de scenă și desculță. Și lumea credea că e nebună. Eu am recunoscut-o imediat și am spus la cei din jurul meu, este o actriță. Când am ieșit de la cinematograf, nu-mi dădeam seama de unde e ceața aia. Dar nu era ceață, era praf. Nu mă gândeam că
atâtea clădiri s-au dărâmat în noaptea aia în București. La întretăierea cu domnicii, un bloc mare de 12 etaje, în ăla locuia Eliza Petrechescu. Eu am zis mereu, pe blocul ăla nou construit ar trebui să fie o placă în memoria ei, că nu are mormânt. Nu știu dacă era de datoria uniterului, am zis pe Facebook de multe ori. Blocul ăla era încălzit cu păcură. A luat foc și a ars mognit 3 săptămâni și au încărcat în buldozele au încărcat în camioane, în basculante, molozul cu tot ce au găsit acolo. Unii zic că nu e adevărat, eu am fost martor atunci. În fine, venise poliția, venise soldații. Acolo am văzut cum s-a salvat o fată, s-a scos de sub dărâmături o fată. Ce am văzut în noaptea aia m-am cutremurat. A doua zi am văzut blocul lui Caragiu. Am plâns-o pe Eliza Petrechescu atunci, așa cum de altfel am plâns pe Toma Caragiu. Așa am plâns-o și pe Eliza și mai ales faptul că ea nu are un mormânt unde să-i pui o floare. Sâmbătă 5 martie, la ora 8:15, pogora din cerurile africane Salvatorul Națiunii. Și el și salvatoarea lui soție aveau să fie primiți cu onorurile de rigoare. Protocolul e protocol, chiar și la cutremur. A ctitorit din temelie țara. A construit un om al vremii noi. Să păurim la sate o viață înfloritoare. Trăiască Ceaușescu! Glorie lui, iluminatului. Trăiască Ceaușescu! Era Adela Mărculescu, era Ion Marinescu, era Alexandru Repan, erau mulți care citeau versuri, chiar Lucia Mureșan. Nimeni n-a văzut-o pe Stella Popescu. Bună oară, spun în vers, că și ea putea să recite poezii din astea, dar nu vroia. Nu zic de Dem Rădulescu. Dem Rădulescu ar fi râs lumea și nu-l chemau ăia. Sau Virgil Ogășanu și el și nevastă sa. Și mulți care au zis versuri în cinstea partidului. Știm comunista care și-a îndrăgit poporul din care vine blândă. Unii erau șantajați cu problema personală, de pildă Ion Marinescu. El, omul Ceaușescu, stejar de scornicești. Țara își sărbătorește fiul, pe toate este scris partidul. Pe toate scrie Ceaușescu. Unii acum zic că au fost siliți, așa s-au dezvinovățit în 90 atunci. Trăiască Ceaușescu, partidul și poporul. Demni comuniști români, uniți de un legământ. Elenei Ceaușescu îi se cuvine, prieteni, urarea cea mai pură ce o purtăm în gând. El, omul Ceaușescu, acel ce ni mândria. Dar steaua Ceaușescu le dă temăreție. Trăiască Ceaușescu! Etern păstrăm în suflet tribuna temerară istorică a celui de-al 9-lea congres. Întreg poporul azi sărbătorește pe Nicolae Ceaușescu. Îi stă mereu alături, tovarășa-i de viață, Elena Ceaușescu, spirit ales, vibrant, fiică a națiunii, stimată în lumea întreagă ca luptător politic și reputat savant. Partidul ne ilumină prin Ceaușescu, marele bărbat, om de știință și de omenie. Eu am urât comunismul încă din copilărie. Un actor pe care l-am stimat, mi-a plăcut enorm de el cum juca, l-am găsit în lista colaboratorilor securității. Alexandru Repan. Și de atunci nu-mi mai place. Când îl aud, când îl văd sau când aud de el, mi-e lehamite. E Ceaușescu, suflet de erou. Elena Ceaușescu, respectul demn al țării. Azi împletim de vis buchete și în gestul inimii vibrant le dăruim drept cald omagiu femeii reputat savant. Radu Beligan a fost cel mai fervent turnător al lui Liviu Ciulei.
Radu Beligan, dar erau chiar și actori din teatru. Pe cerul românesc etern va lumina steaua Ceaușescu în eternitate. Pe albastru ocean, corabia noastră aleargă înainte, mândră aleargă înainte, spre viitor, spre comunism aleargă. Prielnic e vântul, meșter Cârmaciu, mândră corabia, meșter Cârmaciul. Am văzut foarte mulți dintre cei care au luat cuvântul până acum aici la televiziune, nu foarte mulți, câțiva, cât am putut eu să văd, greșesc când spun foarte mulți, și care încep prin a-și cere scuze. Eu cred că asta este o atitudine nu tocmai potrivită. Cred că lucrurile n-ar fi ajuns aici dacă fiecare dintre noi ar fi avut tăria la timpul potrivit să-și înfrângă frica și să încerce să aibă o atitudine demnă față de tot ceea ce se întâmpla în jurul lui. Și dacă fiecare dintre noi ar fi spus un nu, atunci când era solicitat să spună versuri la televiziune, atunci când era solicitat să pronunțe cuvinte, nume proprii, care nu se mai pot pronunța nici atunci și nici acum. Eu nu pot să pronunț un asemenea nume propriu și n-am putut nici înainte să o fac. Cred că dacă ei s-ar fi gândit acum n-ar mai fi trebuit să vină și să-și ceară scuze. Ce aș vrea să le propun, înainte de a veni la televiziune și să-și ceară scuze, le ofer o hârtiuță, un sul, să șteargă gura. Asta este trimisă de actorul Candid Stoica. Mi-a trimis 8 cărți. Zic, din păcate am 1000 de lei pensie și nu-mi permit să mai cumpăr cărți. Zice, o, Doamne! Și zice, dați-mi adresa și vă trimit eu. Asta Mihai Mălai Mare. Mă pomenesc într-o seară cu un mesaj pe Facebook. Domnule, dumneavoastră sunteți celebru Mihai Sarca, de care vorbește toți actorii. Zic, nu știu dacă vorbesc chiar toți. Am comentat eu. Zice, domnule, foarte mulți vă cunosc. Și zice, de când vă caut, că vreau să vă pun niște întrebări. Trebuia să iau unul mai mic, dacă vreau să fiu artist. Care au noduri, lemnul ăsta de blat, se sparge greu. La nodurile alea parcă cuie, nituri, piroane. E jale. Iar la cimitir am alături de mama și tăticul am băgat pe sora mea, aia mai mică, a murit în 2018.
Sub această cruce veche și sub bolta acestui castan va dormi atunci când va voi Domnul cel care vă vorbește. Un pasionat al istoriei teatrului, dar nu al istoriei teatrului în general, ci a istoriei teatrului bucureștean și mai ales a celor care dau viață acelui miraj, actorii. Uitați lumina aici. Dacă nu va aprinde nimeni o lumânare la cap, acest castan va aprinde candelabrele lui în fiecare primăvară-vară. Și asta. Prima dragoste. Ok, ne-am zis. Tot un roman de Alexandru Mane. Ăsta e ultimul. Care mai citești? Nu, care a apărut în librărie. Sigur, se putea să-ți lipsesc. Ei, bravo. Aici și fotografia lui Mane. Am tăiat-o dintr-o revistă, leampe ale tuturor scriitorilor și artiștilor. Da, aș colecție de fluturi. Ia plecați de aici și strângeți că nu mai e mult până să închide.